Un gest simplu care durează mai puțin de 5 secunde poate face diferența pentru sănătatea ochilor noștri. Acoperiți pe rând câte un ochi și priviți înainte. Vedeți la fel cu ambii ochi? Există diferențe de claritate, zone încețoșate sau dificultăți de focalizare? Dacă răspunsul este da, este momentul pentru un control oftalmologic. Acesta este mesajul proiectului EyeTime Challenge, o campanie dedicată educației și prevenției care încurajează fiecare persoană să fie atentă la semnalele transmise de către ochi. Mi-am dorit să aduc un aport nu numai cantitativ, ci și calitativ în viața constanțenilor prin proiectul de educație și prevenție pe care l-am lansat la nivel național. Asta mi-am dorit să fac, educație și prevenție, începând cu cel mai simplu lucru și anume, dragi pacienți, avem doi ochi și fiecare dintre ei trebuie să perceapă o imagine. Noua clinică oftalmologică din Constanța, EyeTime Clinic by Dr. Phil Dismrini, este primul centru de educație și prevenție oftalmologică dedicat pacienților din România, un loc în care timpul este acordat pacientului, iar fiecare consultație înseamnă explicații clare, soluții personalizate și grijă reală pentru vedere. Aici pacienții beneficiază de aparatură de ultimă generație, asistată de inteligență artificială, iar în cadrul clinicii pot fi diagnosticate și tratate inclusiv afecțiuni mai complexe. Dacă vorbim de patologii cele mai complicate, cum ar fi retinopatia diabetică, degenerescența maculară, glaucomul, keratoconusul, strabismele, ambliopiile, viciile de refracție la copii, la bătrâni, această clinică acoperă absolut orice fel de patologie și ajută pacientul să înțeleagă despre ce este vorba și ce se întâmplă cu el. Un avantaj important pentru constanțeni este programul extins. EyeTime Clinic este singura clinică oftalmologică din Constanța, deschisă până mai târziu și inclusiv în weekend, astfel încât pacienții să-și poată programa consultațiile atunci când timpul le permite. Pentru programări, pacienții sunt așteptați în Constanța pe Bulevardul Mamaia 281C sau la numărul de telefon 0759 750 567. EyeTime Clinic by Dr. Phil Dismrini. O nouă clinică, o nouă viziune. Pentru că sănătatea ochilor începe cu prevenția.